Cleanserul este primul pas într-o rutină obișnuită de îngrijire a tenului. Și cel mai important, care este funcția unui cleanser? Curăță pielea de impurități, machiaj, sebumul în exces. Îl folosim dimineața și seara. Un cleanser corect formulat trebuie să curețe bine, dar în același timp să fie blând cu pielea. Cleanserul nu este un săpun. Mulți folosesc săpunul inclusiv pentru curățarea feței, dar nu este cea mai optimă alegere pentru orice tip de ten, în primul rând din cauza unui pH mult prea mare. Cleanserul poate fi sub formă de lichid, spumă, gel, cremă sau calup solid și are la bază tenside ca agenți de spălare. Noi folosim tenside de origine vegetală, blânde cu pielea și cu un pH optim, aprobate în cosmeticele bio. Azi vom formula două rețete de cleanser, unul lichid și unul solid. Prepararea unei rețete de cleanser lichid este în general un procedeu foarte simplu, se amestecă ingredientele date. Cleanserele solide se prepară prin încălzirea unei faze, dar nu este complicat, vedem imediat. În rețeta de cleanser lichid, ingredientul de bază este tensida de cocos, un agent blând de spălare a pielii, produce spumă bogată și are pH optim pielii. Cântărim apa, adăugăm glicerină pentru ca soluția să nu usuce pielea. Completăm formula cu gel de aloe vera, purifiant, antiinflamator, reparator, hidratant. Amestecăm și apoi adăugăm cu atenție pudra tensidei de cocos. Amestecăm lent și temeinic. Apoi adăugăm extractul aromatic de caise pentru un miros plăcut. Putem folosi și altele, precum cel de căpșuni, ananas, cocos și așa mai departe. Este un ingredient facultativ. La final adăugăm conservantul, obligatoriu în astfel de formule. Folosim unul eficace, aprobat de EcoCert. Soluția obținută este fluidă, se clarifică în scurt timp. O punem într-un flacon tip foamer, care prin pompare produce spumă. Etichetăm cu numele produsului și termenul de expirare sau de producție. Spuma este densă, miroase plăcut. O aplicăm cu mișcări circulare, curățăm tot tenul, inclusiv în zona ochilor, deoarece nu pișcă. După limpezire, avem pielea curată și catifelată, nu este uscată, nu strânge. Un astfel de produs are termenul de valabilitate de cel puțin 3 luni și îl păstrăm în mediul ambient. În rețeta de cleanser solid folosim următoarele ingrediente. Uleiul de cocos ca agent emolient. Acidul stearic este un acid gras natural care are rolul de a întări calupul și are proprietăți emoliente. Le încălzim pe baie de apă până la topire. Cântărim tensida de cocos, folosită și în rețeta anterioară de cleanser lichid. Avem și o a doua tensidă, tensida SCI de origine vegetală, foarte blândă pentru piele, produce spumă de calitate. Și între timp s-a topit amestecul de ulei de cocos și acid stearic. Cântărim apa și o punem deoparte. În mixul de ulei de cocos și acid stearic adăugăm cu atenție tensidele, să nu inhalăm, folosim mască. Adăugăm apa cântărită. Amestecăm puțin, facem loc la tensida de cocos. Și punem toată compoziția pe baie de apă, amestecând ocazional. Durează circa 3 minute până ce obținem o pastă omogenă. Retragem apoi de la căldură, omogenizăm, observăm că pasta este moale și uniformă. Și la final adăugăm pentru miros un extract aromatic, l-am ales pe cel de caise, este un ingredient facultativ, putem folosi și alte extracte aromatice, parfumante sau uleiuri esențiale blânde. Transferăm rapid în matrița aleasă, folosim o formă de săpun. Putem alege după preferințe și alte modele de formă de săpun. Repartizăm bine și tapotăm.
Netezim apoi la suprafață. A doua zi, îndepărtăm calupul din matriță și îl lăsăm la uscat. După 48 de ore se poate folosi. Un astfel de produs are termenul de valabilitate de cel puțin 6 luni, păstrat în mediul ambient, ferit de razele solare. Iată ce ușor putem formula și prepara o rețetă de cleanser. În rețetarul nostru găsiți mai multe rețete de cleanser din care vă puteți inspira. Dacă aveți întrebări sau comentarii, putem discuta în secțiunea de rețete de pe site-ul Elemental sau prin e-mail la această adresă. Ne vedem în curând într-un nou episod cu formulări și rețete cosmetice noi.